Hey guys și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. În acest episod vă voi... acest episod nu știu ce să facem, adică... Da, în acest episod cred că vă voi arăta cam toate hainele de pe Avachin Live ale mele și alte chestioare. Ok, pentru prima dată să țin că trebuie să fac ceva aici. Să puțin. Trebuie să caut pe cineva. Ok. Să-i dăm add. Îi dă ce țicnit e. Aha, deci ele online. Trebuie să spun. Nu a mai fost degeaba. Aveți pe ecran. Ok, așa și pe pentru 282 de hainuțe și 10 căsuțe. Ok. Asta are de Tiga 2020. Default ăsta și atât. De mâine sau în follow. Ok, nu știu ce are țicnitul ăsta, dar în fine. O să-i dăm 210 de inimă. Nu-i dăm inimă, că nu mi-acceptă cererea. Ok. Țineți busilă. Ok. Haideți să începem și să vedem ce haine avem. Ok. Prima dată vreau să dăm la animation set. Și vedeți că n-avem, dar mi-aș dori să-l cumpăr pe ăsta. Pe ăsta. Nu ăsta, ăsta. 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 Slick Speed, așa. Ăsta, nu. Ăsta. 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 Și ăsta. Și ăsta. Ok. Cam atât. Și ăsta. Și ăsta. Și atât. Următoarele haine sunt. Începem de la chestiile astea. Ochii mei normali. Dar așa sunt mărimile ochilor mei. Uite, ce străluciri frumoase. Nu, cred că o să lăsăm negri, pentru că negri e ca de zombie. Dar, wow, cred că o să lăsăm ăștia negri. Alb nu-mi stă bine, nu stă. Dar maro e culoarea lor. Țin că nu știu unde e maro. Maroniu, unde ești? Aici. Îmi pare rău. Ok, astea sunt mărimile. Faceți poză repede. Ok. Acum trecem la buzici. Buzicile le-am pe astea. Mai am și pe astea. Dar mai frumos să stă cu astea pentru că, da, mă străduiesc să le fac și, da, mărimile sunt astea. Faceți poză. Ok. Și vă puneți orice vreți de aici. Ok, astea. Vă mai las încă o dată să faceți poză. Ok. Acum dați la eyebrows și avem astea. Faceți poză mărimii. Ok. Ok, culoarea este asta.
să fie cash astea. Și astea. Dar noi preferăm să fie așa. Închelică. Sau așa. Dar noi preferăm să fie așa negri, pentru că așa ne place nouă. Bun, acum, urechile, eu le am pe astea de elf. Pentru că astea de elf îmi plac. Faceți poză dacă vreți. Ok. Apoi, skinul de la Color este ăsta. Dacă vreți să păriți mai așa, faceți cum vreți, dar eu mi-am ales colorica asta pentru că îmi place foarte mult. Capul, mărimea, este, dacă vreți, să faceți foarte mic capul. Să fie cam așa de mic, dar faceți normal până la 22 mărimea, pentru ca să nu se râdă ceilalți de capul tău. Ok, cam atât e capul. Doar nu vrei să fie așa, nu? Capul așa de mare. Ok, stați puțin, iertați-mă, of, mi-ai făcut numai belele. Ok, gata. Așa. Și 30 la mărimea capului. 22. Și am și capul ăsta. Așa, crezi că mi-a bine? Așa, nici așa, așa. Nu, nici așa, dar așa e perfect. Ok, ce rău, Doamne. Ciudat trebuie tot. Ok, acum am ochișorii bine arătat. Ok, cam atât de la asta. Acum hai să vă arăt părurile. Ok, astea sunt părurile. Rochile e doar asta, pentru că asta, da. Acum trebuie să facem din nou. În bluză n-am avut nimic, am avut doar chestiunea asta. Așa că o ții pe mine. Punem ăștia, așa, bun. Acum, bine. Ok. Ăștia sunt toți pantalonii mei. Ăștia au scheleții pe fund. Și da. Ăștia. Ok. Nu o să-i lăsăm pe ăștia. Da. Cum îmi vedeți voi tot avatarul ăsta, așa l-am eu. Ok. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați like și subscribe, iar noi ne revedem în episodul următor. Bye!